spuse în băștărie, cum se spune azi. Ele ascult profunde adevărul metafizice. Progresul odată pornit, Andrei și mai bine, nu-l poate opri. Progresul odată pornit, nimeni și nimic nu-l mai poate opri. Știți care e urmarea acestei povești? Că există un raport între imposibilitatea de a opri progresul, care e infinit, și resursele finite pe care le presupune mersul înainte. Ciocnirea lui de resursele finite. Urmarea va fi că la un moment dat aceste resurse finite își vor dezvălui finitudine. Suntem 7 miliarde de oameni deja pe o cravă care nu mai rezistă. Așa încât eu sunt fericit, vă spun sincer, că ies din scenă într-un timp încă util. Nu știu domnului Neamțului s-a prezis un viitor politic sau de amenajare a cetății glorios. Eu îi doresc să prindă o planetă care mai funcționează. Am să spun că avem câteva angajate din sală, dar din respect pentru cei care au trimis deja, fac un scurt evantai și vă rog, răspundeți la întrebările la care doriți noastră, foarte scurt. Nu întâmplător, apropo de sentimentul apocaliptic, multă lume atinge chestiunea religioasă. O primă întrebare, cum explicați cultura iubirii, cum se explică cultura religioasă? Apoi, o altă întrebare, oamenii luptă de-a lungul vieții pentru a dobândi fericirea. Fericirea din bogăție, din glorie, din dragoste, din credință. De ce a căutat cineva însă fericirea în cultură? Ați găsit fericirea în cultură? O altă întrebare, dincolo de percepția personală a fiecăruia, există realități ultime? Credeți că demersul științific, în general, este compatibil cu spiritualitatea? Sau sunt mutual opuse? Acum, asta au fost întrebările de pe bilețele. Domnul Vasile Dan de la Revista. Aș vrea să vă întreb despre a gândi și a trăi, fiindcă ați introdus în intervenție exact această ecuație. Mai exact, întrebarea următoare. Se gândește astăzi mai puțin decât ieri, în schimb se trăiește mai mult, mai intens. Apoi, cum de-ați făcut gândi înainte de 1989, când a scris cărți de referință? Care a fost relația dintre acele cărți la care mulți ne raportăm și a trăit în acele vremuri? Nu era un divorț, nu era o structură între ceea ce gândeați și ceea ce creați și viața care vă era dată? Aceasta este întrebarea. Salut pe domnul Vasile Dan, care înainte de 89 am petrecut zile frumoase la Valea Râului, la Valea Vinului, psihanaliza. Valea Vinului, undeva în nord. Și asta ar trebui să fie pentru amândouă o dovadă că era posibil și camaraderia, și comesenia, și vinul, înainte de 89, deși le practicam pe toate într-o nișă. Conștienți că în felul ăsta ne ținem deoparte. Am gândit, sigur că am gândit și înainte. Eu uneori am impresia că am gândit mai mult. Nu pentru că erau vremuri mai bune, dar pentru că eram lăsat în pace, în mai mare măsură. Aveam un avion cu Gabriel. Eu constat că de ani de zile nu mai am agende proprie, nici de lecturi, nici de reflexie. Mi-o fac alții. Și mă pregătesc tot timpul pentru ceva, ba pentru emisiuni la televiziune, ba pentru un articol săptămânal,
de la Arad, eu tot timpul fac ce mi se cere. Și viața trece, și dacă mă luați repede și mă întrebați cum dacă are proiectul militare, o să vă spun, mai am săptămâna viitoare o chestie de făcut, o întâlnire cu tare, mai am o conferință miercurea viitoare la Spitalul Fundeni, pentru că acum cum să spun eu, metabolismul evenimentului e de tipul ăsta. Cultura e un ornament la un eveniment. Facem un event, așa să spun. Alora, telefon firma Digi. Facem un event peste 2 săptămâni. Vreau să ne țineți o mică alocuțiune pe 25 de minute. Ce produce dumneavoastră? Ceasul de buzunar. De ce trebuie să fac eu o alocuțiune? Nu să o fac, spune 2-3 lucruri așa. Așa trăiesc mulți ani. Și mărturisesc că gândeam mai mult pe vremea când nu existau atâtea eventuri. Și scriam, liniștit. Asta nu înseamnă că lumea era stimulatoare. Înseamnă doar că puteai să funcționezi în ciuda ei, dacă vrei. În general nu poți să și gândești să trăiești în același timp. E bine să reușești, e bine să nu gândești într-o direcție și să trăiești în alta, e bine să n-ai sentimentul că ești schizofrenic, că convingerile tale sunt unele, dar viața ta se petrece în alt registru. Și asemenea din problemele pe care, după părerea mea, le au astăzi tinerii politici, nu mă gândesc la cultură. Sunt oameni tineri care intră în politică și care trebuie să decidă ce vor. Să gândească sau să trăiască. Să gândească conform educației stilisticii și alcătuirilor sau să trăiască conform regulilor vieții în care am intrat. Și e foarte greu de reușit acest binom. De reușit acest lucru. Am auzit câteva de întrebări. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar există, iată, ceea ce un profesor ar putea poate să facă în general, este să facă o teorie a întrebării. Există un fel de și întrebări la regulile lor. Deci dacă cineva mă întreabă ce e omul, nu pot să răspund la întrebarea asta. Mă invit la o plimbare, mă invit la o vodcă, putem vorbi despre asta, dar dacă mă luați repede să vă dau o definiție, mă încurc. Dacă mă întrebați ce e cultura religioasă... Deci am pierdut unde frumusețea pierdut vieții? Exact asta, povesteam înainte să intru în sală, dacă nu vă plictisește asta, am scos o carte, se cheamă despre frumusețea pierdută a vieții. Și când s-o lansez, a venit o gazetară, o jurnalistă la mine și mi-a zis, poți să spun 2 întrebări? 1. În ce constă frumusețea uitată a vieții? Zic, am scris o carte cu titlul ăsta, am înțeles să povestesc. Și mi-a adus apelat, că m-am greșit, vă pun a 2-a întrebare. De ce conține această carte? Deci există totuși un dosaj al întrebării care ne poate avansa. Nu că întrebarea în sine nu e legitimă, nu e bună, dar are o dimensiune, aș spune, castratoare. Deci, puneți-mă întrebări mai mici. E o întrebare de la domnul Doru Sina. Da. Risc. Și nu știu, chiar nu știu cui să pun întrebarea, dar profit de prezența amândurora și atât domnului Breșu cât și domnului Ghiceanu. Mă refer la rezistența prin cultură, înainte de 89. Am auzit voci și voturi de săptămâni venite dinspre diaspora, cum că n-am fi făcut destul. Întrebarea mea este, diaspora a făcut suficient? Carl Jaspers a spus cine? Carl Jaspers. Apropo de rezistența în Nu, diaspora. Repet întrebarea, da? A, diaspora? Da.
Deci, suntem acuzați că n-am făcut destul. Ei au făcut suficient. Asta era întrebarea. Aș vrea să îmi dați voie să răspund în prelungirea celor spune domnul Breju, domnului Dan. Și întrebarea dumneavoastră. Întâlnirea noastră nu are rost dacă nu ne deschidem cumva sufletele, nu? Ne întâlnim până la urmă într-o... Așa gândit și plăți. Și n-aveți nicio teamă în administrație. Poate că mă întreb. Vedeți? Acum cum să mai cred că la lucrurile serioase? S-a dus. Iată că nu s-a dus. Uitați ce am spus. Înainte de 89, simt tot mai mult nevoia să încerc să mă lămuresc ce a fost cu noi. Mai ales că am auzit lucruri absolut suprarealiste despre felul cum am trăit noi atunci. Uneori am fost explicate de oameni care nu trăiau atunci. Alteori de cei care trăiau atunci ne-au explicat ce am făcut noi atunci, cum arătam. Mergând până la faimoasa întâlnire cu Herta Müller, care ați auzit de semne cu toții, care ne-a reproșat că n-am ales drumul bun al vieții înainte de 89. Și tot prefirând lucrurile alea, ăia 40 de ani, și destinul nostru cu perioada aia, pot să spun azi următorul lucru, inspirat în articol de altfel la Mircea Vasipescu din Dilema, a apărut, dacă nu mă înșel, de 2 săptămâni, 2 numele, și care își punea problema dacă exista o unică variantă de a funcționa pe ori să ieși pe stradă cu un manifest în mână, pe mers, nici jos comunismul, sau jos Ceaușescu, sau să răsândești manifeste, cum a făcut Radu Filipescu, sau să scrii scrisori la Europa Liberă, deci să te opui activ. Cine n-a făcut asta, nu e regulă fără și conștiință. Am avut discuțiile astea cu America și mai multe. Uneori limită felul în care m-am rezolvat treaba și într-o discuție la televizor. Ei bine, mai sunt un discurs să spun că eu cred că a ieșit din acei 40 de ani în urma unui tratament sistematic de spălare a creierului, cu creierul întreg, este o reușită. A reușit mai mult să le oferi celor din jurul tău o variantă de a trăi cu creierul întreg într-o lume în care sistematic pe toate căile trebuia să se spere creierul, este ceva bun. Că a oferit oamenilor manifeste pe care le pui în cutia poștală la blocul noaptea și le spui jos Ceaușescu sau veniți în viața să dăm jos regimul, e o variantă, dar că a descrie oamenilor experiența trăită la Bălchiniști și a legat câtorva 10 de mii sau sute de mii de oameni. Senzația că au ceva de făcut pe lume, când pare că nu mai e nimic de făcut pe lume, este un lucru de... Că a nu-ți prostitua cuvintele când toți se prostituau, e un lucru de